Acest podcast îți este oferit de restaurantul vegan Vegasmo Brașov și Holistica.ro, pentru că lucrurile bune și autentice merg perfect împreună. Relația funcționează ca un organism. Este un copil mic care crește și în ani de zile evoluează și acumulează anumite înțelegeri, are resurse, are valori. E o anumită evoluție la care e important ca noi să fim atenți. Vitamina C. Emisiune radio, blog și podcast cu vitamine pentru conștiință. Ca să creștem în ființă. Cu Ionuț Costin. Salutare, oameni buni, Ionuț Costin sunt, ne reîntâlnim la o nouă ediție de Vitamina C. Este o ediție nouă, veche într-un fel, pentru că astăzi este episodul cu numărul 2, care se ocupă de mituri care ne sabotează relațiile de cuplu. Alături de mine invitată Aida Călin, psiholog, coach, specialist în psihologie feminină, autor. Deci nu mi-ajung degetele de la mâini. Bine ai venit, Aida! Bine te-am găsit și bine v-am regăsit. Mă bucur să fim din nou împreună și să discutăm așa pe un subiect de interes pentru toată lumea. Despre miturile care micii ronțăitori, să zic așa, nevăzuți și neauziți ai relației. În episodul 1, care deja este disponibil pe canal pe YouTube, căutați frumos Vitamina C cu Ionuț Costin acolo și mulțumesc tuturor celor care s-au abonat la canal și tuturor membrilor canalului. Aveți episodul cu numărul 1 în care am vorbit despre niște mituri. Mă gândeam să le amintesc un pic, acum eu repede le frunzăresc. Un prim mit, dacă mă iubește, ar trebui să mă înțeleagă fără să-i spun. Eu îi spuneam mitul cu ghiocu. Dacă avem conflicte, înseamnă că nu ne potrivim. Iubirea este suficientă pentru ca o relație de cuplu să meargă, să duduie, ca să zic așa. Mitul numărul 4 era: partenerul este responsabil de fericirea mea. Doamne, aceasta mi-a mers la suflet acolo, cred că am dinamitat un dita mai mitul. Și încă un mit era: dacă suntem diferiți, avem o problemă. Un pic am intrat în el, cred că o să îl mai aprofundăm mai tare astăzi. Nu știu dacă să pun disclaimer-ul ăla pe emisiune cu trimiteți-vă nu copiii, ci iubitele de lângă radiouri. Pentru că dinamităm miturile lucrurilor care ronțăie din relațiile noastre. Erodatorii. Aida, hai să începem puțintel cu niște ingrediente ale relației de cuplu. De ce are nevoie o relație de cuplu? Păi, în primul rând, iubirea este cea care îi aduce pe cei doi împreună și îi conectează. Și când vorbim de o relație de cuplu, vorbim de două suflete care se întâlnesc, care se recunosc, care vor să învețe împreună, să se transforme, chiar dacă toate astea nu se petrec așa conștient, ci pur și simplu e un joc așa mai subtil. O relație de cuplu are nevoie de multe ingrediente, de comunicare. Iubirea este întreținută, de fapt, de mai multe ingrediente. Comunicare, respect, asumarea relației, disponibilitatea de a se transforma și de a crește împreună în acea relație, de a descoperi modalități de a se cunoaște unul pe celălalt. De asemenea, o variantă în care cei doi să poată să găsească drumul comun și o direcție comună, valori comune și, propriu zis, când bărbatul și femeia vin împreună într-o relație de cuplu, sunt ca doi poli care se întâlnesc și, deși sunt foarte diferiți, unul și celălalt, totuși ei caută să găsească un drum comun și să se descopere unul pe celălalt, să se completeze și din acest dans al diferențelor rezultă așa o savurare unei vieți pline de sens, de bucurie, de fericire și de transformare spirituală, personală, psihoemoțională. E așa un complex care dă foarte multă savoare și
lumină sufletească, bucurie vieții noastre. Avem în relație de cuplu, așa aș spune, este pachetul de instalare. Adică avem acel buchet enorm, un cocktail de energii extraordinar de bogat, energia începutului, iubirea, fascinația, adorația, toate sunt acolo, respectul, care la început bineînțeles că este prezent, care ne susține, e ca și, să zic așa, prima udare, dacă vrei, sau nu știu, partea de, cred că nici măcar de incubator pentru sămânță. E când îi se dă atunci, când vine apă pe instalație, știi, pentru sămânța care stă acolo în pământ. Asta e pachetul ăla de instalare. După care ajungem să trăim pe picioarele noastre, adică energia începutului și toate celelalte trec, că începutul e atunci. După aceea ajungem pe picioarele noastre și când ajungem pe picioarele noastre, atunci ajungem la ingredientele de care spuneai și ne confruntăm și cu erodatorii ăștia ai relației de cuplu. Da, și ne dăm seama că această iubire de la care am plecat și care de fapt e primul ingredient care ne aduce împreună și ne trezește sufletele, este necesar să fie întreținută. Adică iubirea vine de la sine, apare, se strecoară așa în inimile noastre, dar apoi în timp este foarte important să învățăm cum să facem să întreținem iubirea și cum să ne ajustăm unul la celălalt, la nevoile celuilalt, la modul său de a fi, la comportamentul, la limbajul iubirii fiecăruia de altfel. Și toate acestea fac ca această călătorie în cuplu să fie plină de surprize, uneori plăcute, alteori mai puțin plăcute, dar întotdeauna, dacă o abordăm așa la modul conștient, această călătorie ne ajută să ne dezvoltăm, să ne transformăm, să ne extindem perspectiva sau să ne expansionăm conștiința și să cuprindem mai mult, să fim mai mult decât am fost înainte de a-l întâlni pe celălalt. Și asta e un mare mister. Vezi, stau și mă gândesc că, într-un fel, ființa umană rulează, să zic așa, un program mental de genul. Atunci când va fi, e un fel de if-then, știi, ca în programare. If, adică atunci când, și aici se schimbă variabil, atunci când mă voi căsători, atunci când îmi voi găsi ființa iubită ideală, atunci când voi avea un nu știu ce job, când voi avea nu știu ce mașină, când voi fi în concediu, când vine la micu, etc., etc., voi fi și după aceea începe puncte și acolo se completează. Dar cred că cu toții avem cumva programul ăsta care rulează că atunci când se va întâmpla nu știu ce, gata. S-a liniștit totul, nu trebuie să mai muncim, nu trebuie să mai tragem, din momentul ăla este lapte și miere, relaxare totală și nu mai facem nimic. Ori cred că ființa umană pentru asta e făcută, să experimenteze, să parcurgă tot voiajul ăsta minunat, nu foarte ușor, dar extraordinar de frumos al vieții. Pentru că dacă stă sedentară, așa cum e și sedentarismul, face mușchii flașci. Da, și ceea ce este foarte interesant este că această călătorie nu o facem singuri. Există, bineînțeles, și ființe care s-au retras în munți, călugări, sfinți care au ales cumva să fie în singurătate și să se transforme, să acceadă la această stare de perfecțiune de unul singur, dar aceștia sunt puțini pentru că e foarte greu. Totuși, cam tot ce se petrece în jurul nostru, chiar viața de zi cu zi, chiar și corpul, dacă ne gândim, toate mecanismele acestea în univers fac să ne arate că totul se reduce la relație. Adică noi suntem cu toți interconectați, celulele relaționează unele cu celelalte ca să funcționeze bine organismul. Și așa și noi în viața aceasta am venit să ne cunoaștem, să ne oglindim în altcineva și să descoperim mistere, taine ale ființei umane, ale sufletului nostru și astfel să putem să creștem. Și din această perspectivă, relația este un ajutor imens,
nu numai că este foarte plăcut atunci când relația este frumoasă, fericită și mai ales la început, dar pe de altă parte este și eficientă și ne aduce transformare, ne ajută să ne îmbogățim, să ne perfecționăm și să ne atingem chiar potențialul nostru ca ființă umană cel mai înalt. Adică să ajungem la ceea ce de altfel aspiră implicit sau mai mult conștient sau mai puțin conștient ființa umană, aceea de a-și atinge maximum de potențial. Mă bucur că ai spus de cei care se retrag în peșteri, că mi-aduc aminte de un proverb tibetan care spunea ceva de genul, îl redau aproximativ, că poți să te retragi în munți, poți să te retragi în peșteri, să practici spiritual non-stop și să ai stări extraordinar de înalte de conștiință. Testul final, proba finală, îl vedea tot cu o femeie. Știi cum e? Îi asiguri mașinii tale tot ceea ce e mai bun. Combustibil, ulei, cauciucuri, la fel și familiei tale. Răsfățuri, surprize culinare, vacanțe. Dar ție, cât de atent ești să te răsfăți și pe tine? Ne-am gândit noi la asta, la restaurantul Vegasmo Brașov, de pe Hirscher 7. Poți savura preparate vegane și vegetariane, delicioase și curate, gătite cu mare drag. Vino în restaurant pe Hirscher 7 sau ia-le pentru acasă. Comandă online pe vegasmo.ro sau sună-ne direct la 07 555 44555. Apropo, de diferitele tipuri de abonamente, regimul Oșava sau programele nutriționale Kilo Minus și Imuno-Vegan, ți-am spus? Vegasmo, din drag de oameni. Vitamina C cu Ionuț Costin. Emisiune radio, blog și podcast cu vitamine pentru conștiință, ca să creștem în ființă. Unul dintre miturile pe care le-am demontat puțin, adică în discuțiile pe care le-am avut noi în ediția trecută, repet, ea este disponibilă deja pe YouTube, e cu acces liber, vorbeam și despre faptul că iubirea nu este un scop în sine în relația de cuplu. Faptul că iubirea este de fapt, să spun așa, pământul în care cele două semințe încolțesc și încep să crească. Ea este suportul, ea este condiția de bază a unei relații de cuplu. Da, este chiar o nevoie fundamentală a noastră ca ființe umane. Avem nevoie de iubire, să ne conectăm cu celălalt, să ne deschidem sufletele și să ne bucurăm de viață la maxim. Când iubim, chiar suntem fericiți, e un factor al fericirii, iubirea. Și problema apare că modul în care fiecare își exprimă iubirea este diferit sau poate fi diferit și chiar unic, pentru că noi ne exprimăm iubirea ca pe un limbaj, ne formăm acest limbaj de-a lungul vieții prin istoria noastră personală, prin ceea ce am învățat în copilărie, prin modelele relaționale pe care noi le-am primit de la mama, de la tata, de la, eu știu, imaginile parentale pe care le-am avut sau de la cei care ne-au educat, da? Și această iubire se exprimă într-un mod diferit. Și atunci când eu mă întâlnesc cu persoana pe care eu o iubesc sau de care m-am îndrăgostit și cu care mă aflu într-o relație, eu așa știu să vorbesc eu pe limbajul meu, pentru că acest limbaj l-am învățat încă de când eram mică, așa cum am primit printr-un limbaj, așa am reflect și eu iubirea mea în exterior. Și atunci când mă întâlnesc cu celălalt și el are limbajul lui propriu. Și aceste două limbaje, dacă nu sunt acordate și dacă nu se vorbește chiar pe aceeași limbă, dacă unul vorbește franceză și celălalt vorbește engleză, acolo apar problemele. Și de aceea e important să învățăm să vorbim pe aceeași limbă sau să-l cunoaștem pe celălalt și să împrumutăm din limbajul lui. Și aici apar foarte multe aspecte care devoalează aceste mici obișnuințe sau aceste mituri pe care societatea ni le cultivă sau pe care le învățăm de-a lungul timpului și care nu sunt întotdeauna cele care ne ajute într-o relație.
Spuneam și în emisiunea trecută că relația de cuplu uneori poate fi, adică arată, să zic așa, e ca și un ananas care este gol pe interior și e umplut cu, adică golit și e umplut cu smoothie, cu 2 paie și o umbreluță musai, din care cei doi sorb cu nesați. Dar relația de cuplu poate să fie și un strung. Relația de cuplu este și ceva care nu neapărat că ne obligă, dar ne condiționează oarecum așa să ne deschidem față de celălalt univers al ființei iubite și să ne completăm cu el. Aici ai dat un exemplu excepțional de frumos cu cele 2 limbaje ale iubirii diferite, pentru că eu, iubind ființa respectivă, sunt atent la felul în care ea înțelege iubirea și cum o manifestă către mine și învăț acel limbaj și, propriu zis, eu mă completez cu el, mai adaug niște cărămiduțe, să zic așa, la construcția mea interioară. Da, și ceea ce e foarte interesant și am remarcat asta atât din perspectiva mea personală, de-a lungul timpului, din experiența, prin tot ce am trecut eu relațional, dar și din experiența celor care am lucrat și cu care lucrez, faptul că e foarte important să ne cunoaștem în primul rând pe noi înșine și să ne identificăm chiar noi înșine acest limbaj sau modul în care noi ne exprimăm iubirea. Această cunoaștere de sine care este extraordinar de importantă, pentru că atunci când tu vrei să exprimi altcuiva ceva, un adevăr al inimii tale, al sufletului tău, al conștiinței tale sau al planului tău psihoemoțional, este necesar să te cunoști, să știi despre ce este vorba, ca să poți să exprimi celuilalt și celălalt să pătrundă în universul tău. Și acesta este primul pas și unul dintre pașii importanți de a te cunoaște, de a vrea să te transformi și de a rămâne deschis către celălalt și către ceea ce are celălalt să-ți ofere și cum te reflexi tu în celălalt. Adică aici e o interacțiune așa foarte delicată, foarte sensibilă, pentru că de fapt se întâlnesc 2 suflete care au venit aici pe pământ ca să ce? Să învețe, să se bucure împreună și să crească, să se transforme, să descopere aspecte și taine care de unul singur e mai greu să le cunoști, să le descoperi. Deci că sunt 2 suflete care au venit să crească împreună iubindu-se și mă gândesc, vezi cât de frumoasă este situația asta în care suntem puși aici pe pământul ăsta, să învățăm prin iubire. Adică ce poate fi mai frumos de atât? Nu este ușor. Nimeni n-a zis că e ușor, dar este extraordinar de frumos. Da, eu cred chiar că este ca un dar de la Dumnezeu pe care noi l-am primit și un ajutor imens, pentru că iubirea fiind ceva care îți încântă sufletul și care aduce strălucire vieții, care dă o savoarea de a trăi, face ca acest parcurs al nostru de a ne șlefui și a ne transforma și a deveni mai perfectibil și mai aproape de perfecțiune, să fie un demers plăcut, interesant, fascinant și nu numai ceva așa greu de dus ca o povară sau chiar dacă uneori viața și relația de cuplu, iubirea, să spunem, vine și cu niște așa auxiliare, nu neapărat foarte plăcut de dus și de înțeles. Da, vezi, cum spuneam și la începutul emisiunii, cumva, cred că mama mea îmi spunea că este calea minimului efort. Ceva de genul ăsta, știi? Cu toții ne-am dormi, vezi? Subconștientul vorbește înaintea mea. Ne-am dorit să dormim, să acționăm cât mai puțin, să fie, nu știu, viața de cuplu să ne solicite cât mai puțin spre deloc. Viața la serviciu să ne solicite cât mai puțin spre deloc. Inclusiv viața în casă să ne solicite cât mai puțin. Dacă se poate să fim ultra mega statici, să nu facem nimic, toate lucrurile să vină spre noi, mă gândesc ca la vârsta aia, știi, de hai Ionuț, deschide gura, hai, știi, vine lingurița cu mâncare, ar fi perfect. Ori nu este așa, în niciun caz nu este așa și viața nu este despre asta. De fapt, în momentul în care o ființă umană stă, ea începe să-și pornească cronometrul de countdown.
pentru că de acolo începe boala și începe după aceea părăsirea planului fizic dacă insisti să stai pe loc. Da, aici chiar cei mai longevivi oameni sunt oamenii care sunt foarte activi, care depun eforturi constante, care rămân, adică așa se menține viața, prin activitate. Și din această perspectivă, da, putem să intrăm în primul mit și să spunem că primul mit, de exemplu, o relație bună este o relație fără efort. Îl vom dezvolta în câteva secunde. Eu am să concluzionez legat de ce vorbeam mai devreme. Mi-am adus aminte de un lucru pe care spunea Iisus, care este foarte uzitat, dar nu ne gândim că poate fi aplicat, scalat și către relația noastră de cuplu. Că cine are și folosește, îi se va mai da. Adică cine are și iubește, îi se va mai da să iubească ființa respectivă, mă refer, nu o altă ființă. Vitamina C cu Ionuț Costin. O emisiune plină de nutrienți. Esențial pentru întreaga ființă. Astăzi creștem în ființă, în primul rând nesabotându-ne, după aceea în al doilea rând învățând și asimilând nutrienții ăștia pe care ediția de astăzi de Vitamina C îi aduce, nutrienții pentru conștiință, ca să creștem în ființă. Vorbim despre mituri care era să-i sancționează, Doamne, ne sabotează relația de cuplu și sancționează pe aici pe acolo. Este partea a doua. Mai avem încă o parte a întâia, este deja, cum spuneam, disponibilă pe YouTube. O să mai fac doar o foarte mică paranteză legat de ce spuneai tu înainte cu limbajele iubirii. Mi-am adus aminte că este o ediție de Vitamina C, am făcut-o împreună cu Ștefania, cu soția mea, cu toate cele 5 limbaje ale iubirii. Eventual o să pun linkul în descrierea podcastului. Trecem la mitul numărul 1. Spuneai tu, o relație bună este una fără efort. Da, o relație bună este una fără efort. Multă lume crede asta, pentru că de mici creștem cu niște idealuri de multe ori nerealiste. Creștem cu povești, cu prinți și cu prințese care au trăit fericiți până la adânci bătrâneți, sau vedem filme, ne uităm la filme așa idealizate și uneori poate chiar naive. Ideea este că totuși dacă vrem cu adevărat să avem o relație bună în care să creștem și să fim fericiți cu adevărat și să nu ne ascundem problemele, ci să le rezolvăm împreună, atunci este necesar să facem efort. Și acest efort poate să fie mai mic, mai mare, în funcție de fiecare, de ce avem de învățat, de ce avem de transformat. Important este să fim deschiși la transformare și să înțelegem că efortul ne ajută și să nu ne contrăm, să nu ne opunem unor căi noi, să nu rezistăm sau să nu ne manifestăm așa cu rezistență la transformare, cum de foarte multe ori facem asta, și chiar să ne construim idealuri mai aproape de realitate. O relație care nu este activă și care nu se ancorează în realitatea omului care vrea să se înțeleagă sau să-l înțeleagă pe celălalt, este o relație care mai devreme sau mai târziu va claca. Cu cât rămâi deschis, cu cât vrei să-l cunoști pe celălalt, cu atât ai șanse să ai o relație de lungă durată și chiar o relație de succes. Important este să nu te oprești la primul hop sau la prima piedică sau la primul blocaj sau la prima ceartă sau, eu știu, la primele tensiuni, greutăți sau momente din acestea în care ai senzația că nu mai pot și tendința este să te oprești. Există soluții, există variante în care putem să mergem mai departe și cu mici eforturi, cu disponibilitatea de a te transforma și de a-l înțelege pe celălalt, de a înțelege perspectiva cu care el vine și care poate să fie extrem de diferită de ceea ce tu știi sau de ceea ce tu simți, atunci, într-adevăr, putem să facem pași înainte.
Eu mă gândeam aici la ideea asta că o relație bună este una fără efort, o confirmă următoarele nume. Simona Halep, Djokovic, Hagi, cine vrei tu, adică pe oricare dintre ei și nu numai pe ei, dacă ea mă duce la microfonul ăsta și l-am întrebat, dar de ce v-ați agitat atât de mult, de ce ați depus atât de mult efort, puteți să stați acasă și știu și eu, când era bun Australian Open, vă făceați frumos de saga și mergeați la Australian Open. Sunt ființe care și-au aservit efectiv toată viața, toată ființa unui singur scop, acela de a fi cei mai buni în domeniul respectiv de sport. Și nu poți să stai pe canapea și să ai pretenția că, nu știu, săptămâna viitoare participi și tu la Olimpiadă, să mergi în 2028 la Los Angeles. Da, și dacă e să preiau această analogie pe care ai făcut-o, un sportiv știe foarte exact pentru ce se pregătește. Da? Simona Halep vrea să devină foarte bună pentru a juca tenis și se antrenează în direcția respectivă. Pentru ce ne antrenăm noi în relația de cuplu? De fapt, pe ce să punem atenția și unde se duc eforturile noastre? În primul rând, cred că cel mai important este să fim atenți să rămânem conectați la celălalt. Ca inimile noastre să rămână conectate, să rămână una lângă cealaltă, sufletele noastre să meargă alături, să se împletească, pentru că atunci când apar probleme, atunci când simțim că nu suntem înțeleși, când apar certuri, tensiuni, ce se petrece? Ne deconectăm. Și avem tendința să ne separăm și chiar această separare, dacă noi nu rezolvăm la timp toate aceste probleme, această separare tinde să se amplifice și prăpăstile acestea dintre noi și dintre sufletele noastre se adâncesc. Și aici este arta, da? Arta de a reveni, de a face aceste poduri între sufletele noastre și de a reconstrui punțile de legătură, de a comunica, de a dialoga cu adevărat, cu sens, de a-l înțelege pe celălalt, de a avea răbdare, toleranță, da? Și de a empatiza cu celălalt. Și astfel, aceste eforturi mici, de zi cu zi, de altfel, vor ajuta foarte mult să ne înțelegem și să reclădim acea bucurie și acea fericire de a fi împreună. Uite că tot vorbeam de asta, aș introduce, n-am discutat-o, aș introduce un nou sabotator, dar rămânem totuși la acest mit, un nou sabotator al relației care este uitarea. Exact cum se zice că omul a fost făcut așa de scânteia aia care vine din Dumnezeu și o scânteie care uită pe parcursul devenirii ei de unde a plecat. Și de fapt drumul desăvârșirii este un drum de reîntoarcere la sursa ei, la Dumnezeu, de reamintire a naturii sale dumnezeiești. Asta e polișarea, să zic așa, a prafului uitării de pe conștiința ființei umane. În relația de cuplu asta se aplică în felul următor. Uităm că cel cu care interacționăm este ființa pe care o iubim. Uităm cel cu care vorbim este ființa pe care o iubim. Cel cu care ne certăm e ființa pe care o iubim. Da, și mai uităm ceva. Mai uităm că celălalt este oglinda noastră. El ne reflectă îndeaproape cu o mare acuratețe ceea ce se află în noi. Și este o taină foarte profundă și ceva foarte frumos atunci când începi să vezi viața de cuplu așa. Și aceste certuri, faptul că celălalt nu e de acord cu tine sau faptul că el a spus ceva și tu nu te simți confortabil sau nu-ți place, nu-ți convine, toate acestea de fapt reflectă ceva din tine. Niște puncte vulnerabile, niște aspecte pe care este necesar să le abordezi, să le integrezi într-o altă manieră, să le armonizezi. Deci, propriu zis, este acest ajutor imens pe care noi îl avem în relația de cuplu și această oglindă care pur și simplu în fiecare zi ne spune ceva în primul rând despre noi.
Și acesta este efortul de a descoperi ce ne spune oglinda magică, da, ca în povești. Sunt eu cea mai frumoasă din țară sau sunt vai și amar, da? Sau această abordare conștientă de a păși alături de celălalt și de a regăsi această cale de a mă împăca eu cu mine însămi și a mă împăca cu celălalt, care de fapt nu sunt două aspecte diferite. Sunt doar două perspective, pentru că această pace de suflet, de pace emoțională, liniștea aceasta, fericirea, starea aceasta de bine pe care o caută de altfel toată lumea, este regăsită atunci când noi știm cine suntem, ne acceptăm și cele bune și cele mai puțin bune, găsim calea de a ne transforma, de a merge mai departe și îl îmbrățișăm și pe celălalt de asemenea, și cu bune și cu mai puțin bune, sau cu acele aspecte de a transforma, de a se transforma. Și aici noi, dacă abordăm această iubire într-un mod conștient, și mie îmi place să vorbesc foarte mult de iubirea conștientă, atunci această călătorie este de un ajutor foarte mare, pentru că împreună noi putem să creștem și să găsim modalități și variante extraordinare de a ne descoperi unul pe celălalt, de a ne completa golurile, de a ne reflecta ceea ce strălucește sau dimpotrivă de a ne reflecta umbrele. Tu ai trecut foarte repede pe lângă un termen, de fapt sunt doi termeni, dar ai undit mai conceptul în spate, e cel puțin subiect de o emisiune în sine. Eu aș rămâne un pic la el, e adevărat că e puțin în afara subiectului de sabotatori ai relației. Spuneai de iubirea conștientă. Și eu tot timpul când aud de conștientizare, opresc totul în emisiune și zic: domnilor, să înțelegem de ce e atât de importantă conștientizarea. Pentru că, vezi, la orice conferință te duce, la orice congres, la orice workshop, toate pe teme spirituale, peste tot, dar absolut peste tot vei auzi despre viață conștientă, să mănânci conștient, să iubești conștient, să faci amor conștient, toate cele să fie conștiente. Și zici, da, ok, pentru că sunt la o întrunire spirituală, e normal să mi se spună de lucrul ăsta să fii conștient. Ești, devii cetățean al asfaltului, ești în stradă, mă refer, devii cetățean al asfaltului și cam trece pe lângă tine, uiți, vine iară minunata așternerea uitării și uiți de ideea asta de conștiență. Și tot timpul opresc emisiunea să devenim conștienți de ce e necesar să fim conștienți. Și e un aspect foarte simplu. De exemplu, dacă mergi pe stradă, uite, în luna mai, înfloresc, cred că în mai, dacă în aprilie, înfloresc pomii. Da? Avem foarte multe flori în jurul nostru și tu stai și vorbești la telefon. De acasă până la serviciu. Când ai ajuns la serviciu, nu ești conștient de câți pomi ai întâlnit în calea ta, ce flori erau, cât de frumoase erau formele, eventual arome din aer, nimic. Dacă nu ești conștient, este ca și cum acele relații, acele experiențe prin care ai trecut, nici nu au fost. Iar tu când ai spus mai devreme de iubirea conștientă, în mine a fost reacție ceva de genul că dacă nu abordezi în mod conștient o iubire, este ca și cum aproape că nu o ai. Adică trece pe lângă tine. Pentru că în timp ce iubirea respectivă se desfășura, tu în loc să te înfrupți din ea conștient, să fii conștient de uite ce frumos, uite ce strălucire are în ochi, etc., tu ești ocupat cu temirceuri de la meciuri, că e campionatul mondial de fotbal acum, până la, nu știu, credite și alte lucruri sau ce nevoi mai au cei mici. Da, și pentru a fi conștienți e foarte important să fim atenți. Adică eu sunt conștientă că sunt acum aici pentru că am ales să vin aici, sunt conștientă ce vorbesc pentru că sunt atentă. Așa este și într-o relație. Într-o relație, dacă vrei să iubești conștient, este important să fii atent la ce se petrece în spațiul dintre cei doi. Da? Acolo, între inimile cele care sunt îndrăgostite sau care se iubesc. Și în acest spațiu relațional
este necesar să punem foarte multă atenție și să vedem ce aducem acolo, ce punem în fiecare moment. Pentru că de obicei noi ne-am obișnuit așa să ne trăim viețile la modul inconștient, să ne lăsăm trași într-o direcție sau alta, să avem emoții inconștiente, să vorbim, să dăm drumul la cuvinte care poate rănesc, poate creează acele prăpastii între noi doi. Și această abordare conștientă este foarte importantă. Atenția înseamnă ca în fiecare zi să te gândești, să fii atent. Ce s-a petrecut, ce se mai petrece, încotro ne îndreptăm, da? De unde vin eu, care sunt lecțiile mele, cu ce lecții am venit în această relație, ce am de învățat de la celălalt, ce putem să construim împreună, încotro ne îndreptăm împreună, să avem valori comune, ce punem fiecare, și lucrurile acestea e important să fie abordate, să fie discutate, conștient, da? Și apoi să creăm acest drum împreună. Mie îmi place foarte mult acest cuvânt, împreună, pentru că atunci când ești într-o relație de cuplu, nu mai este eu și tu, ci este acest noi, acest împreună și deja perspectiva este cu totul alta. Pentru că nu mai vii tu cu problemele tale, tu cu nevoile tale sau numai tu, ci pur și simplu totul, întotdeauna tot ce trăiești tu în lăuntru tău se reflectă în celălalt. Și celălalt de asemenea reflectă universul lăuntric în ființa ta și de fapt în acest spațiu relațional, în ceea ce se petrece în această interacțiune a iubirii, să spunem. Eu când stăteam de vorbă cu Ștefania la început, spuneam că o relație de cuplu între cei doi este exact o sumă vectorială. Adică fiecare vine cu un vector, cu o direcție pe care o dă relație de cuplu, iar relația de cuplu, direcția ei, este adunarea vectorială a celor doi vectori, a celor două direcții, să zic așa, în care trag fiecare dintre cei doi. Apropo de conștientizare, aș mai introduce două elemente, să zic așa, două noțiuni în emisiune, și anume sufletul și egoul. Adică, la ce spuneai tu înainte, că celălalt ne oglindește, că este o oglindă minunată și perfectă și non-anulabilă a noastră și nenegociabilă, ar trebui să fim cât mai conștienți de cine reacționează la acea oglindire. Reacționează, adică, de exemplu, ea vine și spune, uite, Ioane, ești nu știu cum. Din momentul respectiv, cine din noi reacționează? Reacționează sufletul și ce iubirea mea, bine că mi-ai zis, vino în brațele mele, mi-era dor de tine, sau reacționează egoul? Și zice, păi nu, stai puțin tăl, adică n-ai înțeles cu cine ai de-a face, adică stai să ne oprim acum că am o intervenție de jumătate de oră în care să-ți explic de fapt cine sunt eu. Și aici este relația de cuplu. Ce punem în relația de cuplu? Punem sufletul sau punem egoul? Da, exact. Și aici chiar putem să mergem mai departe cu următorul mit, pentru că ai adus în discuția asta. Am putea spune un alt mit este dacă mă critică, înseamnă că nu mă iubește. Da? Pentru că de obicei atunci când egoul este activ, noi reacționăm la ceea ce spune celălalt și o luăm ca pe o critică. Da? Dar de ce? Cine reacționează? Nu sufletul, așa cum ai spus. Atunci când suntem în iubire, ceea ce spune celălalt vine ca să completeze ceva ce ține de sufletul lui, de sufletul celuilalt. Atunci când suntem în ego, noi preluăm la modul personal și în funcție de istoria noastră personală, de ce am trăit noi, de golurile acelea, de minusurile pe care încă le mai avem, de ce am pierdut noi, să spunem, în copilărie, avem aceste reacții. Și aici este așa o poveste foarte complexă, pentru că fiecare ființă umană este un univers extrem de complex și vine cu foarte multe nuanțe, cu foarte multe lecții de învățat, cu multe lecții de oferit, de asemenea, pe care le-am învățat, sau cu un tezaur, adică să nu vorbim numai de ce nu e bun, ci să vorbim și de tezaurul, de comorile cu care noi venim și pe care le putem împărtăși și le punem aici în spațiul relațional.
Și atunci când ne e frică să fim criticați, înseamnă că încă nu ne-am deschis suficient de bine, încă există suferință și încă suntem ancorați în niște valori care nu ne ajută nici pe noi și nici relația. Iar celălalt, de asemenea, este important să înțeleagă că dacă eu reacționez, înseamnă că ceva încă mă ține în suferință. Și de aici foarte, foarte ușor putem să alegem calea în care intrăm în conflict, da? Și reacționăm, de ce m-ai criticat, de ce ai spus asta, uite, niciodată nu mi-acorzi timp. În loc să spunem asta, putem să spunem altfel, să venim, să nu ne raportăm la ceea ce nu face celălalt sau ceea ce a făcut și ne-a rănit, ci dimpotrivă să spunem, uite, mi-e dor de tine și aș vrea să-mi acorzi mai multă atenție sau săptămâna aceasta aș vrea și simt să facem mai mult împreună, să ne conectăm mai mult. Adică să trecem peste ideea aceasta de a nu ne simți limitați, criticați, da? Și să putem să acceptăm că putem să comunicăm anumite aspecte sau să primim anumite elemente sau anumite sugestii, da? Care să ne ajute să ne transformăm, să ne îmbunătățim. Și chiar am fost la o formare în terapia Imago în care am vorbit despre această idee de a oferi un feedback. Da, nu o luăm ca pe o critică, ci ca pe un feedback în care noi putem să facem o sugestie. Eu am o sugestie tehnică pentru tine. Ar fi frumos sau cred că ne-ar ajuta sau pe mine m-ar ajuta sau aș putea să te văd într-o lumină mai bună dacă ne exprima iubirea în anumite cuvinte sau dacă am merge fiecare săptămână la o plimbare sau, adică să găsim modalități în care să punem cuvintele și ceea ce sufletul nostru are nevoie într-o manieră foarte accesibilă pentru celălalt. Iar dacă celălalt are o tendință să ne comunice ceva, poate că nu este vorba despre noi. Și cu siguranță nu este vorba despre noi, este vorba despre nevoia sufletului său. Și chiar și atunci când nu știe să spună într-un limbaj, să zicem, frumos sau psihologic, agreabil, dezirabil, să înțelegem că ființa iubită, persoana pe care noi o iubim, are ceva de spus, sufletul ei are o nevoie pe care noi putem să o împlinim și să-i venim în întâmpinarea acelor nevoi și în această aspirație a noastră de a o face fericită, da, pe ființa iubită, să găsim calea cea mai bună pentru a integra în iubire, în armonie și în conectare aceste interacțiuni. Te mai trimis cumva din nou și din nou, tot revin la afirmația Sfântului Augustin cu iubește și fă ce vrei. Nu invers, adică fă ce vrei dacă iubești. Adică iubește și dacă iubești, atunci restul frazei e pentru tine. Dacă nu iubești, dă pagina, poate găsești pe acolo altceva. Mi-am dat seama, ascultându-te, că de fapt contează foarte mult și din ce, era să zic spațiu, dar de fapt din ce, efectiv, din ce structură, să zic așa în ghilimele, faci această reproș, această remarcă, să zic așa, sau urmărești să realizezi acest reglaj, această calibrare, să zic, cu ființa iubită. Dacă o faci din suflet, e enorm de greu spre imposibil să-l rănești pe celălalt. Pentru că acolo este o non-agresivitate, un non-engagement, îmi vine să zic, nu știu, nu e o atacare a celuilalt, ci pur și simplu o comunicare care vine de la sufletul tău. Este o comunicare frumoasă, caldă și iubitoare, chiar dacă uneori spune prăpăstile pământului.
se petrece. Relația de cuplu nu e doar lapte și miere, uneori mai e și fiere. Și dacă alegem totuși să nu o băgăm sub preș, ajungem să o împărtășim cu celălalt. Dacă e din partea ego-ului, din momentul ăla, cu cât e mai în ego, cu atât daunele colaterale și efectelor sunt mai mari și praful ridicat e mai mare. Da, și un element care poate să ne spună că suntem în ego și să ne atragă atenția, să tragem așa un semnal de alarmă, este acela că începem să luptăm cu celălalt. E acel moment în care intrăm în lupta pentru putere și apare tendința de conflict. Mă opun la ceea ce spui tu sau la ceea ce vrei tu, eu vreau să am dreptate sau să merg pe drumul meu fără să țin foarte mult cont de tine sau am senzația că tu ești inamicul meu. Și nu este așa. Într-o relație, pentru că ne-am decis împreună să avem un drum comun, pentru că la bază există această iubire, de fapt, noi nu luptăm cu celălalt. Celălalt nu este dușmanul nostru, ci este aliatul nostru și împreună mergem, chiar dacă uneori avem opinii diferite sau perspective diferite, da? Și aici e foarte important să înțelegem că atunci când apare această tendință de a nu ne înțelege, de fapt, sau că suntem aici la ideea de critică, când ne simțim criticați, poate că celălalt are nevoia de a se simți auzit sau văzut mai bine de noi sau a se simți mai important. Și atunci dacă, într-adevăr, cum ai spus tu, dacă lăsăm la o parte ego-ul și revenim așa la iubire și ne ancorăm din nou în suflet, atunci putem să abordăm altfel. Și aceasta e o abordare mai matură, mai așezată, mai conștientă, mai înțeleaptă, în care urmărim să vedem, hai să vedem ce vrea celălalt, ce nevoie să ascunde în spatele acelei critici. Da? Adică tu niciodată nu îți faci timp să petrecem, eu știu, sau nu îți faci timp să mergem pe malul mării în vacanță sau... Și, de fapt, critica aceasta, cuvintele acestea ascund această nevoie de a se conecta cu celălalt. De fapt, am putea să spunem, sau celălalt spune prin alte cuvinte, pentru că nu știe cum să facă într-o altă manieră mai armonioasă, spune, mi-e foarte dor de tine, sau am nevoie să fiu mai mult cu tine, sau simt să mă conectez mai mult cu tine, simt iubirea mai mult. Da? Și aici e foarte important să fim atenți cum interpretăm aceste critici și asta, faptul că celălalt vine să ne reproșeze ceva, nu înseamnă că nu ne mai iubește, nu înseamnă că se separă de noi, ci dimpotrivă înseamnă că face un pas înainte și deschide o poartă care este necesar pe care este necesar să intrăm și să vedem ce este acolo, ce nevoie este necesar să împlinim, ce e necesar să mai șlefuim împreună. Și dacă nu ne lăsăm afectați, dacă nu apare orgoliul, care este o mare capcană în relația de cuplu, care, bineînțeles, bazată pe acest ego exacerbat, atunci noi putem cu adevărat să rămânem în suflet, să ne reconectăm la celălalt și să acceptăm feedback-urile sau așa zisele critici, să le luăm ca pe niște sugestii în care noi putem să creștem și să facem ceva mai mult și mai bine. Dau seama că depinde foarte mult și de setarea mentală și setarea interioară, pentru că până la urmă chiar setarea sufletească, cred că e prea mult spus, dar oricum setarea interioară a ființei umane respective care intră într-o relație de cuplu. Și spun asta pentru că, uite, vezi, într-un fel e o chestiune care e cum spune, la conștiința cocoșului. Faptul că să-ți dai seama că relația în care ești nu este doar relația ta. Nu e doar pentru tine, nu trebuie să te deservească doar pentru tine, ci și celălalt are cel puțin la fel de multe drepturi ca și tine în relația aia. Trebuie să îl deservească, să zic așa în ghilimele, și pe el. Este și a lui.
E normal să spună și el partea lui de ofuri, de păsuri, de neîmpliniri, de lucruri mai puțin realizate și toate celelalte. Și eu spuneam de setare, vezi, până să intri într-o relație de cuplu, că făceam paralelă cu sportul, joci un sport de single player, de genul tenis de masă. Ești numai tu singur. Tu singur joci în jocul vieții. În momentul în care intri într-o relație de cuplu, treci de la jucător simplu la echipă. Deci treci de la, nu mai joci tenis de masă, deși pleci cu setarea de tenis de masă, intri în relație de cuplu unde joci basket. Și ai o echipă acolo care trebuie să te rulezi împreună, să construiești împreună, să faci scheme împreună ca să poți să reușești să marci, să dai coșul de aur al vieții. Și puțin dintre noi își dau seama că este puțin, s-a schimbat piesa, s-a schimbat, ok, actorul este același, dar nu mai joacă același rol, este altceva acum. Da, și uităm că celălalt este altcineva și este diferit de noi. Și acum putem să ajungem la un alt mit care spune dacă suntem diferiți, atunci avem o problemă. Și ne este frică de aceste diferențe. Și chiar mai mult decât atât, căutăm să îl uniformizăm pe celălalt și să-l facem așa, să fie exact ca noi. Sau o mai auzim și pe mama sau mătușa sau vecina care zice: vai mamă, dar cât de diferiți sunteți. Da, celălalt vede lumea altfel, are o altă experiență de viață, vine cu altceva și aceste diferențe, de fapt, vin să ne aducă un plus. Foarte multă lume fuge de diferențe, foarte multă lume fuge de aceste eforturi despre care vorbeam mai devreme, pentru că ca să poți să uniformizezi sau să armonizezi diferențele este necesar efort. Doar că e foarte, foarte important să nu fugim de diferențele acestea și să înțelegem că celălalt are o altă abordare, vine cu o istorie personală din trecut, e foarte altcineva și a face eforturi de a-l cunoaște și de a vedea pe ce drum merge și încotro, ca să putem păși pas cu pas, încă un pas eu, un pas celălalt, aceasta face ca să abordăm și să integrăm relația de cuplu într-un mod conștient și chiar să ajungem la rezultate, să trecem dincolo de problemele obișnuite și de această șlefuire constantă care de multe ori nu e ușor de dus. Facem o pauză de fix 30 de secunde și ne întoarcem imediat. La Săcele se implementează prin PNRR componenta 12 Sănătate, proiectul Extinderea și modernizarea ambulatoriului Spitalului Municipal Săcele, o investiție de 19.154.565,41 de lei cu TVA, ce va fi finalizată în 2 iulie 2026. O clădire nouă și 6 specialități medicale noi vor oferi comunității din regiunea Centru acces mai rapid la îngrijire medicală. PNRR, fonduri pentru România modernă și reformată. Radio Brașov. Suntem povestea orașului tău. Ne-am așternut la o poveste cu miez. Astăzi dinamităm, punem spotul reflectorului pe miturile care ne sabotează relațiile de cuplu, alea care trebuie să fie împlinitoare și să ne facă să strălucim de atâta fericire. Am vorbit despre faptul că o relație bună este una fără efort. Fals. Că dacă mă critică înseamnă că nu mă iubește. Fals. Am ajuns la dacă suntem diferiți, avem o problemă. Da, aici... Cel puțin o problemă. Ideea este că noi atunci când vedem aceste diferențe, căutăm să îl aducem pe celălalt, așa, să-l băgăm în cutiuța noastră și să ne forțăm așa să intre acolo, exact în cutia noastră personală, da? În modul nostru de a privi viața, în modul nostru de a simți viața, dar este ceva forțat și celălalt niciodată nu va putea face asta. Cred că și punem un capac acolo ca să nu facă prea, să nu ne deranjeze prea mult cu zgomotul.
Pentru că noi toți așa suntem în căutarea de a găsi persoana perfectă. Da, el e persoana potrivită, bărbatul pe care eu l-am așteptat, prințul mult așteptat. Și la un moment dat vezi că nu e chiar așa, există prea multe diferențe, nu e ceea ce eu credeam la început. Problema nu este că celălalt nu este perfect și nu este potrivit așa cum credeam eu. Ideea este că e important să învățăm cum să facem, să-l privim pe celălalt și să-l tratăm pe celălalt ca și când ar fi perfect pentru noi. Și aici este această idee de transfigurare, de a-l vedea pe celălalt dincolo de ceea ce este el în mod obișnuit, cu limitările, cu problemele, cu aspectele de îmbunătățit și să îl susținem, să-l încurajăm, să îl ajutăm, să-l ridicăm, să îl invităm să manifeste în relația cu noi tot ceea ce are el mai bun și mai frumos. Adică transfigurarea e chiar o ridicare a lui de la stadiul normal, să zic așa, comun, nu neapărat banal, dar comun, la varianta lui cea mai îmbogățită. Și aici trebuie să menționăm foarte clar faptul că este o diferență netă și enormă între transfigurare și iluzionare. Da, exact. A te iluziona și a crede că dacă a fost agresiv cu tine și dacă nu se transformă și dacă nu se produce nimic și dacă aștepți 1 an, 2, 10 și tot nu se petrece nimic, atunci clar nu este ceea ce ne-ar putea ajuta, ci e vorba de o relație toxică în care e clar că nu putem să creștem, nu putem să fim fericiți. A transfigura înseamnă să vezi ceva perfect într-o persoană imperfectă și să-l ajuți pe celălalt să facă pași să crească. Iar celălalt, dacă este suficient de deschis către tine, dacă te iubește, dacă iubește, dacă are disponibilitate de transformare, va primi această mână întinsă și se va transforma, va produce acele modificări în conștiința lui, în modul lui de a privi viața, de a interacționa în relație, de a iubi într-o manieră care să poată să fie constructivă, atât pentru el sau ea, cât și pentru relație și pentru ființa iubită. Spune, transfigurarea e un fel de a face rai din ce ai. Adică a face o ființă de rai din ființa pe care o ai. Și mă gândesc că, într-un fel, vezi, și te mi-a adus aminte de niște aspecte foarte frumoase legate de relație de cuplu, că în relație de cuplu, indiferent care aspect al ei, discuție, amor, cumpărături, plimbări, contează cine cu cine interacționează. Interacționează 2 oameni comuni cu foarte multe potențialități de a puține lucruri manifeste sau interacționează, acum zic așa, pe varianta minunată și optimă, 2 zei. Care ar fi mai de dorit? Cum ar fi mai bine să faci? Da, uneori a ne ipostazia așa niște ființe cu veleități supraumane poate să ne ajute foarte mult și să ne scoată dintr-un moment de criză, de exemplu, în care 2 oameni se ceartă și se enervează și nu găsesc o cale. Și dacă există această obișnuință, să spunem, uite, cum ar vorbi acum 2 zei? Am putea să ne gândim că au acest dialog așa dur sau plin de agresivitate, mai mult sau mai puțin directă sau verbală sau non-verbală. Da? Sau, dimpotrivă, 2 zei întotdeauna găsesc o variantă în care se ridică pe o vibrație mai înaltă și accesează niște energii profunde ale sufletului și găsesc acea cale în care cei 2 construiesc cu adevărat ceva.
și se racordează la niște adevăruri universale, găsesc o direcție către înalt și către a te înălța. O relație de cuplu conștientă, în care este vorba despre această iubire activă și conștientă, are un suport undeva în prea înalt sau în aspectele cerești sau în ajutorul lui Dumnezeu, în aceste energii elevate, emoțiile superioare care ne ancorează în ceva mai mult decât planul ăsta material și uneori greoi care te trage în jos sau te ține pe loc. Și a aborda astfel o relație de cuplu, și putem să vorbim aici de o relație spirituală, pentru că putem să abordăm o relație din multe perspective, dar atunci când o abordăm spiritual, putem să ne gândim că o relație și iubirea într-o relație de cuplu poate să te înalțe și să te ducă chiar la Dumnezeu. Să te facă să te deschizi sufletește, să îl vezi pe celălalt ca pe o manifestare a lui Dumnezeu, sau să simți că atunci când celălalt îți face o declarație, universul îți vorbește. E o zonă așa foarte savuroasă și plină de niște mistere care îți încântă foarte mult sufletul și te racordează la ceva mult, mult mai înălțător decât o viață umană obișnuită. Vezi, uite, dacă cineva zâmbește la ceea ce ai zis tu sau la ideea asta, că ar fi necesar să-și răspundă la următoarea întrebare. Cine te poate opri să trăiești așa? Efectiv, cine? Cine te poate opri să vezi în ființa pe care o iubești o manifestare dumnezească, efectiv? Uite, am avut o invitată, Ileana Șimon, a fost la Vitamina C, a fost un episod de podcast tras separat, nu a apucat să intre pe radio, e disponibil pe YouTube și un element care, îți spun sincer, m-a șocat efectiv, benefic, m-a scuturat așa, a fost un fel de trezire, a zis, Ioane, trezește-te, a fost o afirmație de ei, știi? Spunea, cât ne dăm seama că suntem fii al lui Dumnezeu. Ce îi este imposibil unui fiu al lui Dumnezeu? Deci, spun sincer, m-a trăznit. Da, sau se vorbește despre micii Dumnezei. Adică cei care devin conștienți și se conectează atât de mult la ființa lor, la sinele lor, la acest eu superior și pot să exprime și în afară acest eu superior, această esență dumnezeiască până la urmă, încât pot cu adevărat să fie ei înșiși și să fie ca niște mici zei sau Dumnezei aici pe pământ. Da, vezi, cumva ne-am obișnuit să plasăm totul în exteriorul nostru, în special ca și responsabilitate. Toți cei din jurul nostru sunt responsabili că societatea merge prost, avem politicienii pe care avem, crize, banii din buzunarul nostru, e tot responsabilitatea, nu știu, a guvernului, de exemplu, că pune prea multe taxe, etc. Prea puține lucruri spre deloc sunt responsabilitatea noastră. Când colo, de fapt, realitatea este exact invers. Toate lucrurile sunt în responsabilitatea noastră. Dacă ai o relație de cuplu armonioasă, este datorită faptului că îți asumi niște lucruri, că îți sufleci mânecile, bagi lopata și începi să sapi, începi să construiești, începi să faci ceva cu relația respectivă. Știi că se spunea, apropo, vreau să zic de asta că suntem... că o relație bună, asta e primul mit cu care am început, o relație bună este una fără efort. Faptul că rezultatele sunt pe măsura efortului depus. Dacă nu depui efort, ce rezultate aștepți? Și așa e aici. Cine te împiedică pur și simplu să îți transfigurezi ființa iubită ca fiind... Culmea, atunci când te îndrăgostești, faci lucrul ăsta. Deci da, când o vezi, spontan, deci ai senzația că este cea mai perfectă, cea mai minunată, cea mai ultra, mega pufoasă, rozișoară ființă din tot universul ăsta, din toată creația. Nu există nimeni care măcar să se apropie de nivelul ei. După care începe uitarea și erodarea. Da, și atunci nici nu înțelegi cum de ceilalți nu văd perfecțiunea pe care tu o vezi în celălalt. Îți vine să iei acasă să nu o vadă cine să se prindă că e ea. Adică atunci tu pe tine te autotransfigurezi, ești cea mai bună variantă a ta. Iarăși, repet, nu te obligă nimeni să faci lucrul ăsta.
Este o alegere proprie, este un lucru pe care tu îl faci. Zici că ok, pentru că a apărut persoana respectivă în viața ta, mă face să fiu un om mai bun. Nu, te ajută să fii un om mai bun. Da, și apropo de diferențe, pentru că vorbeam de acest mit că dacă suntem diferiți avem o problemă, dacă înțelegi și vezi diferențele ca pe niște forme de complementaritate în care tu te completezi cu celălalt, atunci este mult mai ușor să poți să îl cuprinzi pe celălalt în totalitatea sa și să nu excluzi anumite aspecte, pentru că tu poți să zici, da, îmi place foarte mult de ființa iubită, dar mă enervează asta și nu înțeleg și închizi și te uiți în altă parte și lași acolo zona aceea de umbră și pe care tu nu o înțelegi și nici nu o accepti și de acolo vine așa în timp un mic monstruleț care începe să creeze probleme și dacă nu se rezolvă gradat și în timp, monstrulețul și ajunge la succes și ajunge să creeze separare, despărțire și așa mai departe. Și aici chiar mi-aduc aminte am lucrat la un moment dat cu un client, cu un bărbat care era foarte deschis la transformare și voia foarte mult să se transforme, să crească împreună cu ființa iubită, cu femeia cu care el era într-o relație de cuplu. Ei erau foarte diferiți și au mers o perioadă de timp foarte bine construind unul cu celălalt și învățând unul de la celălalt. Și chiar îmi spunea că este un dar din anumite puncte de vedere pentru el acea relație, pentru că pur și simplu a devenit altcineva. A devenit mult mai mult, a învățat noi perspective, a învățat un alt mod de a trăi viața și tot acest input pe care ființa iubită l-a adus în universul lui lăuntric și în viața lui, în maniera de a se comporta și de a fi efectiv, este ceva care l-a ajutat imens de mult. Pe de altă parte, tot pe aceeași direcție, chiar am ascultat de curând un podcast în care cineva vorbea tot o variantă de genul acesta în care era într-o relație amândoi foarte diferiți unul de celălalt și spunea că aceste diferențe și această luptă a lui de a se transforma, tot un bărbat care voia să se transforme și care accepta și înțelegea această necesitate de a crește în relație, dar spunea de ideea că îl obosește, că a creiona tot acest demers, a se transforma tot timpul, a se adapta la nevoile cele ființe iubitei sale, îl face ca să se depărteze destul de mult de el și de ceea ce este el și îl obosește și îl obosește inclusiv că simte așa epuizat și simte fizic că nu mai poate să meargă în continuare. Și am reflectat mult la ideea aceasta și din ce am văzut în personal sau în ceea ce la persoanele cu care am lucrat, sunt două abordări. Odată e varianta aceasta cu ego-ul, despre care vorbi și tu mai devreme, în care ego-ul vine și se opune și zice, nu mai pot, e prea greu. Am făcut asta de nu știu câte ori până acum, n-are sfârșit. Exact, nu mai pot, e greu. Și apare această rezistență la transformare și pe această variantă, bineînțeles că soluția este să te relaxezi, să accepti și altă variantă, să-l cuprinzi pe celălalt în iubire, să vrei să te transformi, să mergi mai departe și să renunți la această rezistență sau la această opoziție pe care ego-ul o pune aproape în permanență în fața progresului, în fața transformării noastre. Iar dincolo de asta mai este o variantă la care mi-am dat seama că nu mulți meditează sau la care nu mulți sunt atenți. Și anume faptul că uneori avem și mergem alături de cineva până într-un punct. Învățăm anumite lecții
sunt daruri pe care le preluăm și le primim de la ființa cu care noi am mers și de la un moment dat planul lui Dumnezeu este altul și pentru el și pentru ea. Da? Și aici este așa un mare mister și o mare taină care e greu de delimitat sau de definit, cât de mult suntem noi integrați în acest plan al lui Dumnezeu. Noi ne-am născut aici, am venit, ne-am încarnat pe lumea aceasta cu un scop, cu o direcție. Nu mulți sunt conștienți de asta și nu mulți își pun problema așa. Uneori când deja relația îți vine cu o greutate și devine o povară, chiar dacă tu faci eforturi și vrei să te transformi și mai ales dacă ai lăsat ego-ul deoparte și totuși povara persistă, înseamnă că planul dumnezeiesc este altul. Și aici e așa o abordare mai complexă, de natură mai puțin științifică, să spunem, dar care poate fi luată în considerație, pentru că la un moment dat și psihologia și psihoterapia și abordările acestea științifice au anumite limitări și simți că până aici poți să le integrezi. Deja de la un anumit punct poți să vezi așa lucrurile și să le abordezi într-o manieră mai spirituală, sunt aspecte mai subtile, ceva care vine dincolo de minte sau de abordarea aceasta mentală. Și aici fiecare om, bineînțeles, are liber arbitru, are maniera personală de a se conecta la adevărul inimii, adevărul sufletesc. E o temă mai amplă, dar am vrut să o punctez pentru că mi-am dat seama că se vorbește foarte puțin de această abordare și oamenii nu au curaj să vorbească și de aspectul acesta care, deși nu e atât de concret și de atât de palpabil, totuși există. Și noi toți suntem interconectați, suntem într-un plan. Atunci când suntem fericiți, noi suntem așa ca într-un puzzle, unde fiecare este în poziția lui potrivită în acel puzzle și suntem foarte bine, foarte fericiți, așezați la locul potrivit, cu persoana potrivită, în care avem de învățat ce avem de învățat sau avem de dăruit ce avem de dăruit, avem de primit ce avem de primit. Știi cum e cu demonstratul științific? Deși, hai că, mă rog, nu intru în comentariile astea. Cu demonstratul științific e cam așa. Știi, lucrurile trebuie să demonstrate științific. Medicina chineză face acupunctură de câteva mii de ani. Noi stăm puțin să analizăm cam cum e cu meridiane de energie și nu știu ce. Ei au câteva mii de ani deja la activ, în care au mers înainte și și-au făcut treaba cu brio, chiar cu brio, în domeniul respectiv. Știu opoziția asta că e demonstrat sau nu e demonstrat științific, inclusiv CNA-ul, să rămână CNA, ne pune să punem asta că emisiunea conține sau nu conține lucruri demonstrate științific atunci când vorbim pe tot felul de alte teme, inclusiv cele de acum, să zic așa. Dar vezi că să fii cu un motiv ultim de genul nu e demonstrat științific, e ca și cum te poziționa deja la anul 2026, în care acum pe miercuri 17 iunie, gata, s-a terminat toată cunoașterea, am cunoscut tot ce era de cunoscut până acum, nu mai avem ce cunoaște, acum putem să ne pronunțăm. Asta da, asta nu, da, clar. Adică fără niciun fel de tăgadă. Și nu intrăm sub incidența faptului că peste vreo, hai să zic, 50 de ani, generațiile de atunci o să râde de noi și o să zică, uite mă, și pe ăștia. La ce se chinuiau să demonstreze științific când era la mintea cocoșului, trebuia să facă nu știu ce conexiune sau ce-o fi. Asta e până încă nu ai ajuns la finalul cunoașterii, totuși nu poți să vii să te pronunți super radical asupra unor aspecte. Revenim. Te rog. Da, chiar vis-a-vis de asta am lucrat de curând cu o femeie care este într-o relație de mai mulți ani și care are această necesitate de a aborda viața și din
perspectiva asta a spiritualității și a descoperi viața și din alte puncte de vedere, de a experimenta energii, de a simți ce se petrece și valorile pe care ea le are și le-a cultivat în timp vin în contradicție cu valorile soțului și cu perspectiva lui de viață, care este mai materialistă, om de știință, e biochimist, nu-l interesează prea mult aspectele acestea. Relația a funcționat o perioadă de timp, acum apare o discrepanță. Ei se iubesc, au o relație foarte bună, însă ea are această nevoie sufletească de a descoperi mai mult, de a avea cu cine să vorbească pe temele acestea, pentru că este o latură a ființei ei care nu este împărtășită de el. Și de aceea, chiar aceste diferențe e important să fie abordate. Iată, inclusiv în această direcție. Și mergând mai departe, apropo de cum să împăcăm diferențele și cum să le privim, mai avem un alt mit care cumva se duce așa în mod direct. Dacă gândim la fel, ne simțim în siguranță. Și de aceea noi avem tendința să-l facem pe celălalt, chiar să-l manipulăm uneori, să gândească așa cum gândim noi. Asta undeam să-l dezvoltăm imediat. Vreau să mai fac doar o încheiere, să zic așa, la discuția anterioară. Știi, atunci când spunem că gata, m-am săturat, am tras prea mult în relația asta sau deja obosesc, spuneai de podcastul respectiv la care te-ai uitat cu psihologul respectiv și că obosești făcând anumite lucruri. Stau și mă gândesc atunci când ești îndrăgostit la început, în primele zile alea, în ghilimele alea ultra mega roz, când mergi și nici măcar nu mai atingi pământul când mergi, ești cu consum zero pe bord, gândește că atunci dormi foarte puțin, nu mănânci atât de mult, nu poți să zici că ai un aport energetic extern, prin somn, prin mâncare, prin ce-o mai fi. Și totuși ai o energie în tine de bubui. Pentru că, draga de ea, sau mă rog, vreau să zic că tocmai a venit iubirea în viața ta, tocmai ți-ai băgat ființa sub dușul, sub filonul de energie numit iubire. Când faci ceva pentru ființa pe care o iubești, este prea mult, prea greu, prea departe, prea ascuțit, prea acru, prea la nu știu ce ore? Există așa ceva? Evident că nu există. De asta zic, când stai și te concentrezi, e că dacă stai, de fapt este vorba, din punctul meu de vedere, de o schimbare a direcției viziunii. Adică ajungi să te uiți în jos la proces, la efortul pe care îl faci și vai, uite, din nou spăl vasele, iarăși soția mea și-a lăsat vasele nespălate, iar trebuie să vin eu nu să le spăl, vin de la radio, am avut o emisiune atât de frumoasă, dar totuși solicitantă, că trebuie să fiu inteligent în emisiune, și acum am un malder de vase spălat. Ștefania, e o glumă. Așa. Atunci stai priponit cu atenția asupra procesului. Dar dacă te gândești că este vorba de ființa iubită, mai stai și suferi atât? Și știi de ce spun și cu asta o să închei? Ștefania uneori mai spunea, uite și acum când am venit la radio, repede am mâncat și mi-am spălat toate cele, să le las să fie în ordine, să fie frumos, că dacă vine Ștefania prin bucătărie să găsească un mediu frumos, prielnic, etc. Și mi-a zis, nu, lasă că le spăl eu. Și erau și vase de ale ei. Și întotdeauna reacția mea e ceva de genul că bine că am ce vase să spăl. Doamne ferește să ajungă momentul ăla de viață, nu mi-l doresc, sincer spun, Aida, nu-mi doresc să ajungă momentul ăla de viață în care să n-am vasele cui să le spăl, în care să n-am boxerii, nu poate Ștefania, dar să n-am maieurile sau tricourile cui să le pun la loc, în care să n-am după cine să fac curat. Nu-mi doresc așa ceva, niciodată. Da, e foarte frumos atunci când suntem recunoscători și când ne amintim iar și iar că a fi cu cineva, a avea pe cine să iubești, este un mare dar. Și eu am avut în viață la un moment dat o perioadă în care, după un moment de separare, am avut un moment în care am fost singură. Și mi-am dat seama că e frumos din anumite perspectivă că poți să te descoperi, să te vezi mai bine, să vezi că poți să te descurci în viața asta și să fii și independent, și e important să învățăm să fim și independenți și autonomi, dar totuși după acea perioadă am apreciat mult mai mult atunci când
am intrat în relația de cuplu și atunci când sunt cu cineva. Uneori, după ani și ani de zile, când oamenii se obișnuiesc unul cu celălalt, au tendința așa să simtă că totul mi se cuvine, e foarte firesc, că celălalt e lângă mine, că trebuie să-mi facă, trebuie să-mi spele vasele sau trebuie să mă ducă cu mașina nu știu unde sau, da? Ți se pare că ți se cuvine. Dar aceasta e tot o angrenare insidioasă a ego-ului, ca să spunem așa. Pentru că nu ni se cuvine nimic. Totul ni se oferă și e de fapt susținerea aceasta chiar a Universului. Iubirea este o resursă care ne vine de sus, de la Dumnezeu, din marea paletă de energii dumnezeiești și care ne încântă sufletul și ne susține, exact cum ai spus tu, noi parcă ne încărcăm bateriile atunci când ne racordăm la iubire. Și este extraordinar să ai într-adevăr pe cine să iubești, cu cine să te reflectezi, oglinda cui să te uiți, cum să te bucuri, cu cine să pășești alături în această călătorie așa plină de mistere care este viața și care are multe provocări, multe surprize, multe lecții. Mă gândesc că este și o diferență de percepție. Știi? De fapt, da, e o diferență de percepție față de ființa iubită, de a o considera un dat, un obiect de inventar al tău, e proprietatea ta. Știi, chiar mă distrag că dacă fiecare ființă cu care ai fost într-o relație vine, știi cum era pe vremea lui Ceaușescu, nu știu dacă se mai face acum, când pe fiecare obiect de mobilier din întreprindere puneai cu șablonul să-și preia acolo și scria INV 8737, era obiectul de inventar, numărul 87 îl găseai acolo la inventare, știi? Și mă gândeam că subtil e ca și cum tu pe tine ca ființă umană ai INV-urile alea, fiecare, în cazul meu, fiecare iubită care a trecut prin viața mea a scris pe pieptul meu acolo INV 3, Ionuț e al meu, pe care a venit următoarea și nu, INV 7, Ionuț e al meu, etc. Știi? În loc să-ți dai seama că ființa respectivă nu este o posesiune a ta, chiar dacă ești căsătorit. Și eu n-am verificat la mine acum, dar sunt căsătorit. Nu e posesiunea ta, nu e ceva ce ți este dat ție ca să ai cu un act de proprietate asupra lui. E adevărat că ai termenul de aparținător, dar de aparține, nu de posesie. Ci Dumnezeu, într-adevăr, în marea lui iubire față de ființa ta, îți dăruiește șansa să iubești o ființă umană. Da, e chiar o poveste care mie îmi place foarte mult și care vorbește despre această idee că fiecare ființă care te întâlnești în viață și cu care împărtășești iubirea, lasă în inima ta un loc prețios, așa, o strălucire. Și povestea aceasta a unui bătrân înțelept care se întâlnește cu un tânăr care era foarte mândru că inima lui era intactă. Se numește O inimă perfectă, da, povestea. Exact. Am dat-o într-un matinal pe radio. Da. Te rog. Și el era foarte mândru că inima lui este intactă, n-are nicio fisură și e așa fără pată, ca să spunem așa, dar de fapt el nu iubise cu adevărat, iar înțeleptul îi povestește și vine și spune că da, inima lui e plină de răni sau urme ale unor experiențe de viață cu persoane care l-au rănit sau care au avut anumite intervenții și care au lăsat ceva urme în inima lui. Și nu era inima atât de intactă, dar avea urmele strălucitoare ale persoanelor cu care el a venit în contact și pe care el le-a iubit. Și această bogăție pe care o are inima noastră atunci când descoperă aceste străluciri ale iubirilor noastre, este așa o metaforă care mie îmi place foarte mult și de aceea important este să nu fugim de probleme, de diferențele acestea care uneori ne aduc provocări destul de dificile și e necesar să depunem eforturi sau să
avem o disciplină sau o practică lăuntrică care să ne ajute să le integrăm și să mergem mai departe sau să ne reechilibrăm. Acum mă gândeam să recapitulez eu puțin miturile prin care am trecut. Deci miturile au fost următoarele pentru cei care ați intrat mai târziu pe frecvență sau ați răsfoit în podcast pe YouTube. Deci, o relație bună este una fără efort. Nu. Dacă mă critică, înseamnă că nu mă iubește. Fals. Trebuie să-mi iau un buton de la roșu cu... Dacă suntem diferiți, avem o problemă. Da, mă rog. Chiar numai atât mai zic ca să nu reîncălzim, că mai avem foarte puține minute, din păcate, și foarte multe lucruri de discutat. Chiar de câte știu, în foarte multe cazuri este de dorit ca ceilalți să fie ca unul față de celălalt să fie diferiți. Adică cu cât sunt mai diferiți, cu atât evoluția este mai mare, să zic așa, dacă acceptă provocarea diferenței astea. Și într-un fel să ne gândim că într-o relație de cuplu avem polul sud cu polul nord. Polul sud este polul sud, polul sud nu e în polul nord, ca să forțez puțin telturismul. Adică dacă vrem să fim la fel, polul sud cu polul sud, cam greu să fac o relație de cuplu, pentru că nu o să se atragă, o să cadă fleasc, așa, unul față de celălalt. Ajungem la următorul mit. Cu cât dacă gândim la fel, stai că vreau să mai zic ceva și... Bine, atunci zi-mi ce vrei să zici și pe aia ajungem la... Vreau să zic că ajungem să fim maturi relațional atunci când începem să vedem că diferențele acestea ne ajută să ne conectăm și cu cât plusul și minusul de care vorbeai mai devreme sunt mai puternice, cu atât atracția este mai mare. Și aici știm chiar de la o baterie, cei doi poli, că există acea interacțiune între plus și minus și acel arc electric care face să producă electricitate și așa mai departe. Păi și când văd asta te întrerup puțin cu să gândim la fel, e ca un fel de relație de yes man. Știi? Vreau să facem... Da. Unde e flacăra? Unde e scânteia? Unde e partea picantă? Da, exact. Ideea este că noi avem tendința să, atunci când ne întâlnim cu diferențele, să percepem aceste diferențe ca pe o amenințare. E ca un fel de amenințare la integritatea noastră personală. Pentru că noi suntem obișnuiți să mergem așa pe o șină, pe o direcție, da, obișnuiți cu un peisaj și brusc vine altcineva să spună un alt peisaj în fața ta. Și te simți nesigur, e ceva amenințător, ceva periculos pentru ceea ce știi tu că ești sau pentru ceea ce știi tu că știi să faci, da? Și de aici apare această nesiguranță și această tendință de a-l aduce pe celălalt la tine și la modul tău de a fi, de a gândi sau de a acționa. Și aici apare un alt mit care derivă din mitul că dacă suntem diferiți avem o problemă, un alt mit: dacă gândim la fel, suntem în siguranță. Ne simțim în siguranță dacă celălalt devine așa, ca un fel de copia noastră sau dacă e foarte similar cu noi și avem tendința să îl facem pe celălalt să devină ca noi sau să-l convingem sau să-l vrem să-l convingem pe celălalt și să îl uniformizăm. Ceea ce nu duce către creștere această abordare. O abordare matură din punct de vedere relațional face tocmai să integreze aceste diferențe într-o manieră în care noi putem să ne conectăm cu celălalt și să aducem conectarea tocmai prin înțelegerea diferențelor și prin a deschide inimile și sufletele, a ne duce acolo atenția către ceea ce este diferit, către a înțelege alte perspective și acele alte peisaje care, wow, pot să fie extraordinar de frumoase, chiar dacă sunt diferite. Și deci să-l lăsăm pe celălalt să gândească altfel. E chiar important să încurajăm această diferențiere în relația de cuplu, pentru că altfel, dacă celălalt devine ca noi, exact cum ai zis tu, fac ca tine, da, bine, așa, la un moment dat apare plictiseala, apare predictibilitatea și deja atunci când celălalt este predictibil,
devine plictisitor, nu ne mai atrage atenția, nu mai este atractiv. Cum se zice, moare scânteia. Da, exact. Și nu mai avem ce să facem prea mult împreună. Din această perspectivă, de multe ori e foarte important să fim atenți la toate aceste tendințe ale noastre de a-l uniformiza pe celălalt sau de a-l convinge de adevărul propriului nostru univers sau a propriei noastre viziuni. Totuși suntem ființe individuale, unice, și dacă îi dăm celuilalt libertatea de a fi el însuși, putem cu adevărat să creștem împreună la modul conștient, să mergem a la lung împreună, să mergem așa ca două ființe conștiente, pas la pas, care știu că celălalt este altcineva, poate că are și alte lecții de învățat față de noi, sau poate că vrea să vadă lumea altfel, prin alte lentile. Eu port ochelari de soare roz, el poate vrea să poarte ochelari de soare violet. De ce să vadă lumea în roz? Poate vrea să o vadă în violet și e alegerea lui. Și e foarte, foarte important să lăsăm pe celălalt să fie ce este el și să se exprime așa cum simte. Să nu îl manipulăm uneori datorită ideii de iubire și să-l aducem la modul nostru de a vedea. Deci nu neapărat să-l convingem pe celălalt, ci să-l înțelegem și să înțelegem abordarea, viziunea, perspectiva de viață și chiar modul de a simți. Pentru că, mai ales dacă ne gândim, bărbații și femeile simt foarte diferit. Și mai mult decât atât, chiar și două femei luate separat pot să simtă diferit și să vadă viața diferit. Mă gândesc chiar că în momentul în care gândim cu toții la fel, Doamne ferește, asta înseamnă stagnare. În momentul în care gândim diferit, asta înseamnă deja evoluție și transformare. Până la urmă, chiar și știința de care vorbeam mai devreme nu poate să apară în momentul în care toată lumea gândește la fel. Trebuie să existe unul care să pună altfel problema față de ceilalți. De exemplu, toată lumea știa că mărul cade, până la Newton, care s-a gândit și a zis, ok, cade, dar de ce cade? Da, aceasta e premisa evoluției. Și putem să evoluăm într-adevăr și în relația de cuplu și să creștem dacă permitem această menținere a diferențierilor, această comunicare, această libertate de a fi noi înșine. Și aici, de multe ori, avem tendința să intrăm în conflict atunci când vedem aceste diferențe și când avem tendința să îl uniformizăm pe celălalt. Și apare un alt mit, acela care spune: eu trebuie să am dreptate sau eu trebuie să câștig o dispută. Întotdeauna când apar astfel de momente, dacă eu nu am dreptate, atunci nu mă simt bine, nu sunt fericită sau nu mă simt iubită sau iubit. Momentul numit Ștefan către oștenii mei. Și, de fapt, într-o relație nu este despre cine are dreptate. Că nu suntem la tribunal. Da, exact. Și nu suntem într-o luptă. Nu suntem față în față cu un inamic, ci este vorba de acea idee pe care am zis-o și mai devreme. Nu este vorba despre mine și dreptatea mea, nu este vorba despre tine și dreptatea ta, ci este vorba despre noi și despre relația noastră. Eu pot să am dreptate și să câștig, să zicem așa, într-o anumită discuție sau într-o anumită ceartă sau într-o discuție din aceasta contradictorie, dar totuși relația poate să piardă. Și deci ce punem mai presus? Unde ne punem noi atenția? Dacă eu vreau să rămân așa cu dreptatea în mână, păi mor și eu și relația cu dreptatea în mână și singuri. Eu mi-am dat seama că de fapt în relația de cuplu e ca și cum am avea două talere. Pe un taler avem dreptatea și pe celălalt taler avem armonia din relația de cuplu. Și întotdeauna talerul ăsta cu armonia din relația de cuplu trage mai tare, e mai greu, e mai important. Adică dacă dreptatea pe care tu crezi că o ai afectează relația de cuplu, armonia din relația de cuplu, mai bine taci și revii în discuție când dreptatea ta nu va afecta
armonia din relația de cuplu, pentru că ea este prioritară. Suntem împreună ca să construim o armonie, nu ca să avem dreptate. Așa cum spuneam, nu suntem la tribunal. Da, și această armonie în spațiul acesta relațional, de fapt, ne ajută foarte mult. E o bază unde noi putem să creștem, să ne trăim viețile frumos, să ne transformăm, să evoluăm atât personal cât și alături și împreună cu celălalt. Și chiar relația are o evoluție. Relația funcționează ca un organism. Este un copil mic care crește și în ani de zile evoluează și acumulează anumite înțelegeri, are resurse, are valori. E o anumită evoluție la care e important ca noi să fim atenți și să ne ducem acolo din ce în ce mai mult. Iar aceasta poate să se producă atunci când ieșim din zona aceea a egoului și ieșim din egoism. Noi nu putem să fim atenți la celălalt și la ce se petrece în relație dacă rămânem ancorați în eu, nevoile mele, eu vreau așa, eu vreau să am dreptate. Da? Deci, ieșind din ego, intrăm cu adevărat în... De fapt, aici este o mare taină, pentru că noi dacă am fi relaxați și nu am fi bombardați așa de... și atrași către exterior foarte mult de această societate concurențială, consumatoristă, noi am fi foarte mult în suflet și am fi ancorați în aceste valori sufletești și am fi mult mai în contact cu noi înșine. Dar această ieșire din suflet și atracția aceasta către ego și către egoism ne aduce foarte multe neajunsuri. Și cumva demersul este tocmai acesta de a ne reconecta la noi, la sufletul nostru, și din acest loc de pace lăuntrică poți să vezi mult mai clar, poți să acționezi mai înțelept sau să reacționezi mai înțelept, să-l înțelegi pe celălalt și să ai această abordare bazată pe, aș putea spune chiar pe un nivel de conștiință mult mai elevat. E ca să poți să fii mereu așa în această stare de suflet și probabil că nu suntem acum la modul perfect și nu vreau să să absolutizăm această idee, pentru că suntem ființe umane, avem suișuri și coborâșuri, dar totuși a intenționa și a aspira să ne ancorăm cât mai mult la nivelul sufletului face să ne expandăm așa perspectiva sau să ne expansionăm conștiința și să putem să fim mai mult. Și din această perspectivă îmi place foarte mult că este o idee aceea de a te sacrifica. E necesar atunci când ești într-o relație să renunți la anumite părți din tine sau să renunți la niște nevoi sau la niște comportamente chiar, să lași la o parte anumite aspecte ale tale și să vii în întâmpinarea celuilalt sau în întâmpinarea nevoilor relației. Și această idee de sacrificiu mi se pare foarte, foarte bună și în același timp foarte delicată. Pentru că există și persoane care, din ideea aceasta de a dărui, a se oferi și din perspectiva de a iubi și a demonstra iubirea, se duc prea mult în sacrificiu. Și aici, unde este linia? Care este linia? E statutul ăla de mama răniților. Da, exact. Adică unde se face limitarea aceasta între cât de mult să ne sacrificăm sau cât de mult să dăruim? Și aici, bineînțeles că este un anumit bun simț și bineînțeles că este important să vedem că noi este necesar să fim în echilibru. Dacă suntem fericiți și dacă ne împlinește această stare de dăruire și chiar putem să renunțăm la anumite aspecte și să facem mici sacrificii și să rămânem în pace cu noi înșine, în armonie și poate chiar să se amplifice această bucurie, pentru că uneori când te sacrifici pentru celălalt, apare o bucurie așa spontană în sufletul tău. Dacă
sacrificiul ăsta de sine este deja devine o încrâncenare sau o încăpățânare, sau treci peste limitele celuilalt, sau te epuizează efectiv, sau peste limitele tale, da, te epuizezi, atunci deja nu mai vorbim de armonie. Și este foarte important să fim atenți la aceste aspecte și să menținem acest echilibru între a dărui sau a oferi din iubire, a te sacrifica din iubire, și a te menține în echilibru, a menține echilibru în relație și ai lăsat spațiu și celuilalt, pentru că uneori există persoane care vor să ofere foarte mult și vin și pun și dau, și pentru că așa au învățat sau așa cred ele că e mai bine sau așa au văzut, așa au primit modelul din copilărie, da? Și sunt așa zici și maximizatori, când ei vin și pun și spun și au inițiative, dar nu mai lasă loc și celuilalt. Măcar să respire. Exact. Că asta unea, că pur și simplu îl sufocă. Și mai mult decât ai lăsat loc să respire, este necesar să-i lași loc să facă și el acele gesturi, să dăruiască și el, să vină și el să-ți ofere ce are de oferit și să-i lași loc. Pentru că altfel este doar one way. Pe când o relație cu adevărat de cuplu este bidirecțională și este acea întâlnire a celor doi la mijloc, în acel spațiu sacru al relației. Să nu devină sens giratoriu. Următorul mit? Celălalt are o problemă, eu nu. Și aici demontăm acest mit, pentru că de foarte multe ori așa multe conflicte, multe probleme apar atunci când oamenii au tendința să pună vina pe umerii celuilalt și să zică, da, păi din cauza lui, sau uite el cum e. Și chiar în terapia de cuplu, de exemplu, când, sau mai ales în terapia individuală, vin diferite persoane și vorbesc despre cel de acasă care are multe probleme, care uite din cauza lui, uite ce se petrece, da? Și chiar și în terapia de cuplu se petrece asta, când fiecare vine la terapie. De ce? Că vrea să îți arate sau cineva să-i demonstreze că el are dreptate, că E ceva de genul, nu crezi că am dreptate? Stai că apelăm la o terță parte, da, imparțială, care o să-mi confirme mie. Și o să-mi confirme că tu ai problema, da, nu da. eu. Și aici este într-adevăr un mare mit, pentru că este o dinamică la care e foarte important să fim foarte atenți. Problema, de fapt, nu este neapărat numai a mea, nu este neapărat numai a celuilalt. Problema este ceva care se petrece aici între noi doi, în dinamica relațională, în modul în care noi ne exprimăm iubirea, în modul în care noi ne întâlnim cu tiparele noastre relaționale, în modul în care comunicăm sau modul în care dialogăm. Și aici, apropo de dialog, e acest instrument extraordinar. Am mai vorbit și în prima parte a emisiunii, dar consider că e foarte important. E un instrument foarte bun și foarte special, acela de a învăța să vorbești cu celălalt, să porți acest dialog și să-i lași celuilalt dreptul să răspundă sau să te asculte, să te oglindească, să te valideze și chiar să empatizeze cu tine, la fel cum și tu, în acest spațiu relațional, ai nevoie de toate acestea. Mă gândeam că treaba asta cu celălalt are o problemă, nu eu, este mentalitate de single player, de jucător singuratic, nu de echipă, pentru că într-o echipă nu există că unul are problemă, este o problemă izvorâtă prin cineva, dar este problema întregii echipe. Da, și de fapt, atunci când apare o problemă sau când vine cineva, unul dintre cei doi, de obicei cam așa se petrece. În acest spațiu relațional, de obicei vine unul dintre cei doi și face un pas și aruncă o mănușă, o provocare, o problemă, un neajuns, o nevoie care nu e împlinită, pe care fiecare o aruncă cum poate. Fie drăguț, așa o așează frumos, fie o aruncă brusc, fie ți-o aruncă
peste ochi. Da? Deci depinde de moment, de abordare, de cum a văzut sau cum a învățat. Cum s-a priceput, Exact, să da. zicem. Dar în aceste interacțiuni, de fapt, este necesar să vedem ce se află în spatele acestui gest de a arunca mănușa, de a pune pe tapet problema. Și, în primul rând, e foarte bine că celălalt vine în spațiul relațional și pune punctul așa pe rană sau degetul pe rană, cum se spune. Chiar dacă doare un pic, da? Dar stai un pic, noi avem o problemă și e bine să o abordăm, să o rezolvăm. Există rezolvări, există soluții. Dacă noi ne gândim că celălalt vine acolo și ne arată ceva, înseamnă că e necesar ca să ne deschidem mai mult, ochii mai mari, urechile mai mari, dacă am povești, să fim mai atenți, să vedem ce vrea celălalt să ne spună. Poate vrea să auzim ceva ce nu am auzit până atunci, sau are nevoie să fie ascultat, sau să-i se asculte, eu știu, ceva, un secret al inimii sale sau o nevoie din momentul respectiv. Sau poate chiar vrea să simtă că are impact, că e important pentru noi. Deci, părerea mea este că în astfel de momente, atunci când apare o problemă, de multe ori așa, de la o scânteie este o flacără bruscă și nici nu te aștepți. De unde a apărut flacăra asta? Mulți tind ori să o amplifice pe moment, să iasă acolo scântei din ce în ce mai mult din ambele direcții. O abordare așa mai matură, să spunem, ar fi ca în momentul când apare flacăra să facem un stop și chiar să avem așa ca un fel de ghid al momentelor de tensiune sau a momentelor de conflict. Hai să vedem cum acționăm sau cum reacționăm în momentele acestea. Și să spunem așa, uite, când apare chestia asta, flacăra, scânteia care a declanșat conflictul sau tensiunea, sau se simte uneori, poate să nu fie verbală, poate să fie doar așa o tensiune, o energie grea care se simte și care te face să vibrezi cu greu în interior. Și atunci hai să luăm o pauză, hai să ne liniștim. Hai să facem ceva care să ne relaxeze. Sistemul nostru nervos în astfel de momente este foarte tensionat și atunci acționezi pe sistemul acela de supraviețuire. În momentele acestea de tensiune, dacă sistemul nervos este foarte tensionat, o interacțiune între două sisteme nervoase tensionate nu duce la nimic bun. Și nu putem să reacționăm sau să interpretăm ceea ce se petrece de pe un nivel superior. Da? Chiar, acum nu mai intru în neuroștiință, dar cu cortexul prefrontal, ci intrăm pe sistemul acesta instinctual. Și e foarte important să ne liniștim, să luăm o pauză, hai să mergem la o plimbare și după plimbare venim și discutăm, sau hai să mutăm discuția din bucătărie în dormitor sau pe hol sau în curte sau pe balcon. Hai să ascultăm pe celălalt, să învățăm să dialogăm ascultându-l și dându-i timp celuilalt să explice, să spună ce simte. Sau poți să te-am întrerupt, sau poți să muți discuția din minte în suflet și să deschizi larg brațele și să zici, știi ce, vino puțin încoace, vino că vreau să zic ceva, hai, vino. Da, și uite, mai este așa o abordare foarte bună și care e ceva foarte practic. Chiar că atunci când simțim că e o mică tensiune sau o discuție care nu e atât relaxantă, hai să ne luăm de mână. Să avem un contact, să ne prindem de mână, deși atunci nu prea este așa la îndemână, dar totuși un contact sau să ne privim ochi în ochi. Hai să ne lăsăm 2 minute să ne uităm ochi în ochi și să vedem, hai să vedem ce e dincolo. Sau să ne aducem aminte, sau să ne închidem ochii și să ne ducem din nou în suflet și să ne aducem aminte de un moment când am fost fericiți și relaxați. Adică să schimbăm
ieșim din acel patern tensionant și de conflict. Să-i dăm o altă direcție mult mai bună. Și așa ne ducem în suflet, de acolo e mai ușor de integrat, e mai ușor de înțeles. Bineînțeles că aici toate acestea se pot face în timp, prin practică, prin repetare, poate nu ne iese din prima, dar măcar dacă știm și dacă ne propunem și dacă discutăm aceste aspecte atunci când suntem bine, da? Toate abordările astea și strategiile de fericire în relații este bine să fie stabilite în momentele când noi suntem bine. Și să putem să râdem, să discutăm, hai să vedem cum facem. Și dacă deja noi avem niște strategii, în momentele acestea de tensiune, putem să facem o glumă și să ieșim din astfel de situații jenante uneori sau indezirabile și să fie mult mai simplu. Eu mă uitam acum că ne-au mai rămas niște mituri enorm de mari și de frumoase, de care nu o să mai avem timp. Și eu le-aș enumera eventual, pentru că ar fi important măcar oamenii să le audă și să știe că nu este corect. Spui tu unul? Da, după ani de relație, nu mai avem ce să descoperim la celălalt. Prostie. Wrong. Eu sunt cu Ștefania după 10 ani și încă de-abia am șters praful de pe tobă. Dacă ne menținem deschiși și vii și în evoluție și personal și în relație, tot timpul vom găsi ceva nou și ne putem bucura foarte mult. Mai e un mit care mie îmi place enorm de mult, pentru că mi se pare, lasă, nu-i pun nicio etichetă, care zice așa: gelozia este dovada iubirii. Adică, serios, deci am întâlnit asta de atâtea ori, că, dacă nu e gelos, dar un pic așa, știi, să-ți arate el acolo că e gelos, asta este o dovadă de iubire. E o dovadă de... Taci, Ionuț, gata. Alt mit. Dacă mă iubește, mă pune mereu pe primul loc. Am mai abordat un pic ideea aceasta în prima emisiune. Adică nu mănâncă, nu doarme. Da. Adică eu sunt centrul universului. Nu sunt centrul universului și fiecare are evoluția lui personală și este important să îi dăm fiecare celuilalt acest drept de a evolua, de a fi el însuși și de a ne aduce și pe noi, dar nu chiar în prim plan tot timpul, și asta nu înseamnă că nu ne iubește, ci că ne cuprinde în universul lui și ne acordă locul potrivit. Asta e mai, aș mai sta, uite, un pic de tot, că asta cu gelozia este dovada iubirii. Am văzut atâta în Mala Mujer și nu știu ce telenovele, că ăsta e axul principal, știi, să-l vezi acolo pe domnul cum fierbe el acolo în sos propriu și zici, oh, dar ce frumos, uite cât mă iubește, asta face bulbuci acolo, mai poate de gelozie și zici, oh, vai, da, ce frumos. Nu, iubire este iubire, gelozie este gelozie, sunt două lucruri total diferite. M-am înfocat foarte tare, spun sincer, cu gelozia și am uitat de asta. Și eu vreau să spun da, că celălalt ne pune pe primul loc, știi, și că suntem centrul universului lui. Vezi, aici este o inversiune de termen, sau dacă vrei, termen greșit înțeleși, pentru că centrul universului îi aparține celui care a clădit universul, adică lui Dumnezeu. Aia este relația principală pe care o ființă umană o are. Da. O relație cu o altă ființă umană este declinarea relației pe care tu ai cu Dumnezeu către ființa respectivă. Adică eu, în iubirea pe care o am, uite, pentru Ștefania, felul în care eu o iubesc pe Ștefania arată, de fapt, calitatea și felul relației pe care eu, real, o am cu Dumnezeu. Aia este, de fapt, centru. Da, foarte frumos spus. Abordarea aceasta e, într-adevăr, mult superioară. Ar mai fi... Că mă gândeam acum, când m-ai întrebat mai devreme, mă gândeam la încă un mit care circulă foarte mult și mai ales chiar la cei mai tineri care își caută sufletul pereche, că mitul spune că sufletul pereche este persoana cu care tu nu ai nicio problemă și este această viață perfectă. Adică iarăși este gata ăla, când ți-ai întâlnit sufletul pereche, gata. Da. Game over. Și aici foarte mulți merg din floare în floare, ca să spunem așa, și pleacă dintr-o relație în alta căutând acel ideal și care de fapt nu ne face decât să ne mențină într-o stare de superficialitate. De fapt,
noi suntem cu persoana potrivită la momentul potrivit și putem să construim împreună o realitate relațională și să ne bucurăm la maxim de exact ceea ce aduce celălalt. Stai că tu ai zis un lucru enorm de important, faptul că suntem cu persoana potrivită la momentul potrivit. Adică tot ceea ce ai până la urmă în viață, în momentul respectiv, este optimul benefic, să zic așa, de care sufletul tău are nevoie ca să poată să se transforme cel mai mult. Da, aș putea spune exact asta, că persoana potrivită nu este cea cu care tu ai conflicte, cu care tu nu ai conflicte, ci este persoana cu care tu poți să depășești acele conflicte sau acele probleme sau să integrezi provocările vieții și cu care poți să crești. Și acolo, într-adevăr, e o mare înțelepciune, pentru că atunci când reușim să învățăm limbajul celuilalt, când reușim să facem acel drum comun și acea punte care ne unește sufletele, atunci este un mare plus, atât pentru noi, pentru evoluția noastră ca ființă umană pe lumea aceasta, cât și pentru ceea ce facem împreună. Și, într-adevăr, poate că nu întotdeauna e ușor să poți să integrezi tot ceea ce ți aduce celălalt sau să poți să te vezi prin ochii lui uneori. Poate nu e ușor să accepti că ai anumite probleme sau că ai anumite limitări sau poate că nu e ușor să mergi pe drumul pe care celălalt ți-l propune. Da? Poate tu vrei să mergi la schi, uite, de exemplu, în relația mea de cuplu. Eu nu vreau să fac schi, sunt așa, am și eu povestea asta și iubitul meu are această fascinație către schi. Această diferență nu ne împiedică să ne trăim bucuria vacanțelor sau pe mine nu mă deranjează ca el să se ducă momentele lui și să-și împlinească această mică bucurie. Și această libertate pe care o oferim celuilalt, după aceea se reflectă și în sufletul nostru și amplifică și mai mult bucuria și mai mult libertatea noastră lăuntrică, care e foarte importantă de altfel. Libertatea e o valoare importantă în relații și nu mă refer aici la o libertate exterioară, că ai dreptul să te duci să faci ce vrei cu cine vrei, ci acea variantă de a-i da celuilalt libertatea de a fi ceea ce el este și așa cum este și de a se exprima și de a se transforma, de a se manifesta așa cum simte în fiecare moment. Știi că asta era cumva o definiție a puterii, că este o ființă umană care poate să facă ce vrea când vrea, unde vrea, etc., dar alege să nu facă. Ala este puternic. La ceea ce spuneai tu cu ființa potrivită și sufletul pereche, dacă vrei, aș putea face o paralelă cu mersul pe autostradă, adică atunci când ai o ființă potrivită lângă tine, copilot, dacă vei uite în mașina vieții, care este cuplul în mașină, mergi pe autostradă, acolo totul e drept, e asfaltat, trebuie doar să ții de volan și e clară treaba, mergi încolo. Când ai ființa potrivită alături de tine, sufletul pereche, dacă vrei, îți permiți să ieși de pe autostradă și să o iei pe drum de țară, pe macadam, să te bagi pe curbe foarte sinuoase, că ai cu cine. Se ridică praful, pot fi tot felul de porțiuni de astea de drum mai solicitante, nu este ceva ușor, dar este ceva foarte frumos. Și ai cu cine. Da, și să mai spunem încă un ultim mit, așa, pentru că deja este târziu. Dacă devin așa cum vrea celălalt, atunci el mă va iubi sau ea mă va iubi. Iarăși este un mit care nu face decât să ne limiteze și chiar este o foarte mare capcană, pentru că e important să ne adaptăm cu adevărat și să fim flexibili și să ne adaptăm la ceea ce vede celălalt ca model relațional sau să îi integrăm modurile de a iubi sau de a se exprima sau de, eu știu,
de anumite comportamente. Deci e important să fim flexibili și adaptabili, dar totuși nu este în regulă să ne pierdem propria noastră identitate, unicitatea noastră, să ne depărtăm de la cine suntem noi cu adevărat, doar așa ca să ne facă să ne iubească celălalt. Pe de altă parte, celălalt ne iubește cu adevărat atunci când are acces la ceea ce suntem noi și la cine suntem noi cu adevărat. Acolo e adevărata iubire și adevărata întâlnire a celor două suflete. Altfel sunt doar două măști care se întâlnesc, o suprafață care nu conduce relația decât așa, pe un drum de scurtă durată. Plus că uităm și nu realizăm faptul că celălalt s-a îndrăgostit de noi când s-a îndrăgostit. Nu s-a îndrăgostit de planurile, viziunile, nu știu ce ale lui. Cu alea putea să stea liniștit în continuare acasă. S-a îndrăgostit de personalitatea pe care o avem, felul în care suntem noi. Da, și la un moment dat aceste eforturi de a fi cum vrea celălalt te epuizează, te stoarce de resurse și chiar te face să fii nefericit. Adică îți pierzi bucuria de a fi în acea relație, bucuria de a trăi alături de celălalt, pentru că te distanțezi de sufletul tău. Și ești fericit atunci când tu ești în contact cu tine, cu sufletul tău și sufletul tău se conectează cu sufletul celuilalt. Și această dublă conexiune, ca să spunem așa, eu cu mine, cu ceea ce sunt eu cu adevărat și de aici conectarea cu celălalt, acestea sunt bazele unei relaționări fericite, armonioase și chiar a unei stări de echilibru interior lăuntric al unei ființe umane, e ceea ce căutăm. O să spun eu pe ultima, că sunt în domeniu. Și că după căsătorie lucrurile se vor rezolva. Sau mai este încă una care ține... De parcă după căsătorie ești altcineva, știi? Că nu sunt aceiași doi cu provocările, cu plusurile, minusurile lor, nu, lasă. Da, sau dacă facem un copil, relația se repară. Exact în aceeași zonă. Asta am întâlnit-o și eu, știi? După ce ne-am căsătorit, Ioane, repede, fă un copil. Zic, stai mă, frate, de ce? Păi să o ții ocupată, dar zic, stai, dar eu o iau ca să o țin ocupată, eu o iau ca să mă iubesc cu ea, nu ca să o țin ocupată. Da, soluțiile și rezolvările nu vin din ceva exterior și din niște contracte sau din niște preocupări comune, care poate să fie un proiect sau un copil sau altceva. Sau din mutat privirea în altă parte. Adică suntem noi doi, hai să savurăm frumusețea asta de a fi noi doi. Da, împreună. Exact. Și de a vedea cu adevărat, de a privi exact realitatea a ceea ce suntem, a ceea ce am pus acolo împreună, de a scana până în profunzimi cu adevărat ceea ce suntem noi în conexiune cu celălalt și în relație cu celălalt și de a crește acolo unul cu celălalt, dar ce punem, știi, ce pui la dospit, ce semințe pui să crească împreună și ce crește din aceste interacțiuni, din această relație, în acest spațiu dintre cele două suflete. În emisiunea anterioară îmi spuneai că scrii 2 cărți în paralel. Eu te-am invidiat că eu încă mi-o scriu cât de cât în cap, coperta, desenez la ea. Poți să ne spui un pic subiectul celor 2 sau și cam când apar? Cam când apar încă nu știu, pentru că încă lucrez la ele și vreau să nu mă grăbesc. Descoper din ce în ce mai mult aspecte noi. Una este exact despre această relaționare, despre relația de cuplu, zona aceasta de eliminarea miturilor, realitățile și valorile relației de cuplu și cum să facem să aducem echilibru, armonia, siguranța, frumusețea, spiritualizarea relației și ideea de transformare împreună și personală. Ai dat un titlu deja sau încă nu? Încă nu. Aha, bun. Și cealaltă carte la care lucrez mai de demult, care are ca temă magnetismul erotic și care vine să vorbească despre această fascinație pe plan intim, cum să
creștem sau cum să reînviem magnetismul, erotismul, cum să avem grijă de zona asta, cum să înțelegem legile care sunt la baza acestui magnetism, pentru că am remarcat că după o anumită perioadă de timp, după mai mulți ani, o problemă foarte greu de rezolvat de altfel este exact această diminuare a atracției și a magnetismului erotic. Pot unele relații să funcționeze mult timp și pot să-și găsească cei doi un echilibru sau o armonie așa. Avem o familie, avem copii, avem preocupări comune, ne înțelegem bine, mergem în vacanțe, dar totuși și aici, în planul acesta, al atracției, în intimitate, acolo începe să scârție. Și de aceea consider că e un subiect important. Încă lucrez la subiect, dar eu sper că, nu știu, poate în jumătate de an, într-un an, sper să iasă chiar amândouă. Uite, dacă vrei, facem lansarea la vitamina C. Serios. Cu drag. Și, bineînțeles, ultima întrebare pe care o știi din ediția trecută, unde te găsește? Cum intră lumea în contact cu tine? Păi, aidacălin.com este site-ul meu personal. Acum pe social media o să mă lansez din ce în ce mai mult, pe Instagram, pe Facebook. Am fost într-o perioadă în care am lucrat mult cu mine și abia acum simt că sunt pregătită să mă lansez așa și cu adevărat am ceva de spus, am înțeles multe și am... Deci, adică ai adunat în coșul propriu și acum ești în postura în care poți să ne oferi. Și abia acum încolo ies cu adevărat și pe social media și mă pregătesc să spun așa din ce în ce mai mult din ce am de spus. Până acum am lucrat mult cu retreat-uri, workshop-uri, terapii personale, individuale, de cuplu și acum vreau să ies un pic și pe social media mai mult decât am făcut-o până acum. Cum s-ar zice, să fie într-un ceas elvețian. Mulțumesc! Aida, îți mulțumesc foarte mult pentru prezența ta strălucitoare la ediția de astăzi a Vitaminei C. Mulțumesc foarte mult, mă bucur că am avut iarăși aceste discuții pline de sens și de chiar o bucurie așa în sufletului să poți să vorbești despre lucrurile acestea și să împărtășești cu ascultătorii, chiar dacă ei nu au încă ocazia să spună cuvântul sau să... Dar e o bucurie a sufletului să poți să spui și să aduci așa din conștientizări, din înțelegeri celorlalți și vă mulțumesc mult tuturor și celor care ascultă și ție că m-ai invitat și că am petrecut aceste momente împreună. Și eu îți mulțumesc, Aida, le mulțumesc și celor care ne-au urmărit în emisiunea aici la radio și celor care ne urmăresc pe podcast, cei care s-au abonat, tuturor membrilor, toți cei care sunt în jurul nostru. Ne revedem săptămâna viitoare, miercuri, de la ora 19 cu o nouă ediție de Vitamina C. Vom vorbi despre lactație. Sunt Ionuț Costin, iubiți până deveniți iubire. Lucrurile bune nu se încheie aici. Le găsești și la restaurantul vegan Vegasmo Brașov și pe holistica.ro.